În intervalul de la Revoluție până în 2008, România a ajuns la un deficit de populație de aproximativ 1,7 milioane de oameni. Autoritățile recunosc că există o criză demografică, iar rezultatele sondajelor confirmă scăderea numărului populației tinere și dezinteresul acestei generații față de căsătorie și față de ideea de a avea copii. Dezinteres justificat în primul rând printr-un deficit de locuințe. Prețurile apartamentelor cresc, iar salariile nu permit un nivel decent de viață. Ca atare s-a constatat că numărul căsătoriilor este în scădere, iar modelul occidental cu un singur copil va contribui la reducerea drastică a populației până la jumătatea secolului. La aceste cauze se adaugă și migrația masivă, mai ales a tinerilor, la muncă în străinătate. În același timp, în mod paradoxal, un număr mare de copii se înregistrează în zonele sărace, suburbane, unde aceștia sunt văzuți ca surse de venit, efect al politicii de recompensare a maternității. La polul celălalt se află cei care, deși nu intră în categoria populației sărace, consideră că familia înseamnă sacrificii prea mari raportat la banii pe care îi câștigă. În consecință, unii preferă să nu-și întemeieze o familie, alții pleacă să câștige mai mult în străinătate. Toate aceste situații cumulate vor conduce, potrivit experților Institutului Național de Statistică, la o scădere a populației cu încă aproape 2 milioane de locuitori în următorii 17 ani. Potrivit autorităților, în capitală există aproximativ 200 de copii ai străzii, adică cei care petrec 24 din 24 de ore pe stradă. În afară de aceștia mai există alte categorii, cei care locuiesc cu familia pe stradă. În această situație se găsesc 53 de familii și alții care își petrec întreaga zi pe străzi, iar seara se întorc la familiile lor, cam 250 la număr. În capitală, adăposturi pentru copiii străzii se găsesc în 4 din cele 6 sectoare ale Bucureștiului, respectiv 1, 2, 3 și 5. Copiii știu de existența acestor locuri și vin fie din proprie inițiativă, fie sunt aduși de asistenții sociali. În adăposturi au parte de o serie de servicii. În adăposturile specializate pentru copiii străzii, aceștia pot beneficia de servicii de găzduire pe perioadă limitată sau nedeterminată în funcție de dorințele fiecărui copil, de servicii de deparazitare medicale, de educație, consiliere psihologică și de reintegrare, eforturi pentru reintegrarea socială a acestor copii. Personalul din centre este alcătuit din psihologi, asistenți sociali, instructori de educație și psihopedagogi. Potrivit autorităților, în capitală, numărul locurilor disponibile în adăposturi poate acoperi această problemă socială. Problema nu este că nu există locuri pentru copiii străzi în centre sau în adăposturi. Problema este că este foarte greu să atragi acești copii în centre. După ce copiii sunt obișnuiți cu o viață de libertate pe stradă și dacă au petrecut mai mult de 6 luni pe stradă, este foarte greu să-l convingi să stea într-un centru, să accepte autoritatea unor adulți și eventual să-și facă temele. Chiar dacă ajung în centru, cei mai mulți aleg să fugă. Motivele sunt variate. Diferitele probleme de comportament psihice sau și altele, familia din care provin, care i-a învățat cu un anume stil de viață și atunci e mai greu să te adaptezi la reguli. Potrivit autorităților, în ultima vreme, numărul copiilor străzii a scăzut. Acțiune pe tot sectorul 3, prin toate intersecțiile din sectorul 3, metrou și magazinele mai importante, găseam, să spunem, 20-25 de copii, poate chiar 30 de copii într-o singură acțiune. Acum, în momentul în care mergem într-o astfel de ieșire în stradă, dacă găsim 2-3 copii. Cornel este din București și din cauza prietenilor a ajuns pe stradă. Mă înturasem cu băieți care furau, suflau în pumn, se drogau la siringă și umblam cu ei pe stradă. Și ce făceai tu pe stradă? Mă drogam și eu, furam cu ei, chestii, ne luam de lume. De 4 ani se află la centrul de primire în regim de urgență Pinocchio. În tot acest timp a fugit de câteva ori, însă s-a întors și acum dorește să-și termine studiile și îi sfătuiește pe cei care doresc să plece de acasă să se gândească de 2 ori înainte de a lua o decizie. Nu e nicăieri mai bine decât acasă, cu părinții tăi, cu familia.